Hai, noroc. Am o întrebare. Cum a fost la simulare? Eu am fost la KFC, am mâncat niște aripioare. Au fost bune, dar să știi, nu mi-a stat gândul la mine. Îl vedeam pe Eminescu cum aleargă după tine. El a scris sărac o strofă, însă unul mai deștept a predat-o la profesor să o transforme în subiect. Și i-au scris mâncați-și gura, câte în lună și în stele. Ți-au lăsat un pic și o foaie, ia, descurcă-te cu ele. Parcă mi te văd în sală, transpirat și agitat, tu cu gândul la o poză, câte like-uri ți-ai fi luat. Mă întreb ce ți-a căzut, Ion Barbu sau Rebreanu? Sper că ai învățat din toate să nu-l uit pe Sadoveanu. Știu, și eu mă întreb adesea, de ce trebuie într-una să înveți 20 de piese când ție îți dă doar una? Las-o dracu de vrăjeală, de ce atâția nervi? Păcat, nu te întreabă nici de creangă când te apuci de videochat. Ai cariera asigurată. Nu o să auzi de epitete când te așteaptă o casă plină cu transexuali și fete. Să vezi bani atunci, fratelo. O să scurgă vrei, nu vrei. Ce să faci cu scriitorii? Ăștia nu produce lei. Ăla nu era Arghezi, că am fost copil isteț. O știam pe din afară, cățeluș cu părul creț. De-mi cădea asta la bac, acum eram boboc. O ardeam prin primărie, mâna dreapta lui Boc. Dar să vezi ce ghinion. Nu a fost să fie așa. În locul la cățeluș mi-a căzut Bacovia. Ce să scriu, frăție? Plumb? Nu înțeleg care e faza. O bucată de metal să instaureze groaza. Nu mai bine vii cu mine? Stăm frumos întinși la soare, lângă o fetească bună, comandăm niște aripioare. Dacă v-a plăcut acest clip, apăsați butonul de like, abonați-vă la canal și nu uitați, singurele simulări care contează sunt ale femeilor în pat și ale jucătorilor în caremă.